Suntem și în această dupămasă, în locul acesta, cu dorința legitimă, spune eu, care o are fiecare creștin, de a sta înaintea Domnului, fiind o zi specială pe care Biserica primară de la început a dedicat-o pentru Domnul. Și nu fac comentarii cu cei care vor să țină și sâmbătă și duminica treaba lor. La noi s-a schimbat și nu mai e a 7-a, ci prima, pentru că de acum noi am început să învățăm că Hristos trebuie să aibă întâietate în toate. Și când vorbim de întâietate, orice lucru care încep trebuie să fie cu Hristos. Doamne, ajută-ne! Asta este diferența sau înțelegerea mea, dacă aș putea spune, de ce nu ținem sâmbătă și ținem duminica. Dacă Domnul toate le-a făcut primele și l-am descoperit că El a fost de la început, El este alfa și omega, începutul și sfârșitul, atunci prioritizarea cea mai mare în viața fiecare dintre noi trebuie să fie Domnul Iisus, așa să ne ajute Domnul. Și acum m-am uitat la textul acesta care frații l-au citit din cartea Efesenilor. Vedeți, Apostolul Pavel, de fiecare dată când scrie câte o scrisoare, în prima parte vorbește despre lucrurile teologice sau lucrurile care ar trebui să le învețe, să le știe, să le conștientizeze credincioșii și după aceea partea practică, partea aplicativă, partea care trebuie pusă în situațiile vieții în aplicare. De aceea Biblia nu are doar informații, nu are doar cuvinte despre Dumnezeu, despre lucrurile lui Dumnezeu, despre puterea lui Dumnezeu. Probabil că ați observat că foarte mult se vorbește acum de identitatea noastră. Se folosesc termeni foarte noi. Chiar acum, la sfârșit, în biserică, un tânăr m-a oprit și m-a întrebat: frate, vreau să fac niște studii, cum trebuie să fac? M-am gândit la versetele acestea. Am spus: omule, trebuie să te pui la punct cu niște termeni ca să poți să faci tu. Trebuie să înveți prima dată să explici termenii care sunt aici, dacă vrei să vorbești semantic sau etimologic, dacă vrei să ai explicații, știu eu, culturale sau așa mai departe, dacă vrei să aprofundezi, dacă nu te uiți în Biblie, citești și asta e Biblia. Dacă Biblia nu a început de la noi. Biblia a fost înainte, s-au scris milioane de volume, de oameni care au gândit, de oameni care au aprofundat aceste adevăruri. Noi ne redescoperim din nou, ne întărim convingere și citind în comentariile pe care au dat alții cu sute de ani înainte, ne dăm seama, omule, parcă partea asta aș lua-o. Parcă aici vibrez. Dar v-am spus, foarte mulți merg pe ideea aceasta de a recunoaște identitatea, cine suntem în Hristos. Noi dezvoltăm aceasta și știm cine suntem în Hristos când practicăm. Nu când știm teorie. Că noi suntem copiii lui Dumnezeu foarte bine. Și care-i dovada că tu ești copilul lui Dumnezeu? Păi cea mai simplă dovadă este să semeni cu El. Că dacă vă uitați la ai noștri, care mai frumos seamănă cu nevasta sau restul seamănă cu mine. Da. E clar să fie așa, nu? Dar dacă îi vedeți, sau eu îi văd pe unii, nu? Ce zic? Vă zic că ăsta e lucru tare. Dar după ce îl știi? Și noi zicem după sămânță. Și citim în Biblie că cine e născut din Dumnezeu seamănă cu Dumnezeu. Că suntem născuți dintr-o sămânță care nu poate? Și care e sămânța asta care nu poate fi? Cuvântul lui Dumnezeu. Și acum, primim informațiile acestea ca o sămânță în viață și ele trebuie să ne transforme. Să ne asemănăm tot mai mult cu Domnul nostru Iisus, așa să ne ajute Dumnezeu. Și acum, citim aici în Scriptură despre această realitate pe care Apostolul Pavel o pune în față, despre puterea sau tăria omului născut din nou. Dumnezeu ne-a chemat să avem putere, tărie. Ne-a chemat să cunoaștem altceva decât puterea fizică, puterea financiară, puterea de influență pe care oamenii datorită pozițiilor pe care le au. Știți că mai mulți care zic, mă, eu am pe cineva sus pus. Și asta înseamnă că ăla are putere, autoritate, dă un telefon, îl ajută mai sus decât pe Dumnezeu. Nu ne trebuie pe nimeni. Și nici nu este. Nu? Eram în armată și înainte să mă duc în armată, m-am dus să mă rog. La fratele Ozan m-am dus acasă și fratele Ozan am o cauză. Și îmi spunea, eu cauză, hai să ne rugăm. Și ne-am rugat, da, și eram mai insistent, așa să rugăm, și nu zice nimica. Și mă ridic și zic, frate Vasile, n-ai avut nimica? Băi, copile, îmi zice, dar pe eu, ce știu ce mă ridic? Zice, e cuvânt
Vedeți ce am avut așa, nu știu, ce vreți să te însori? Vă zic că nu vreau să mă însor în mine, da? Păi și ce cuvânt ai avut? Îndrăznește și fă pasul. Nu, vă zic, pentru mine e destul. Dar ce vei face? Vă zic, m-am chemat în armată. Și m-am gândit să mă duc sau să nu mă duc. Păi du-te în armată. Cum să te duci în armată? Te duci. Și mai la câteva săptămâni am o lucrare din nou într-un cer de rugăciune, într-o seară și vei fi ca Daniel în groapă cu lei. Am ajuns printr-o serie de împrejurări. Acolo, când ne-a tuns pe toți, ne-a îmbrăcat pe toți, nu ne mai cunoșteam. Cine vrea să facă ghetele sau bocancii care erau? Bă, zic, îi fac eu la câțiva de aceea, nu îi fac eu chiar la toți, la câțiva îi fac. Și mi-am luat crema și am făcut bocancii și la urmă zic, vreți să vă cânt și o cântare? Că eu mai cânt câte o cântare, nu mai rog, mai... Și ce cântă? Și am cântat o cântare, oamenii s-au culcat cum s-au culcat, după aceea satana pe partea elaltă mi-au dus televizorul exact la mine în dormitor. N-am mai putut să le cânt o cântare. M-am tot rugat să se strice. Nu s-a stricat. Dar până la urmă au găsit cu cale alții să-l mute de acolo. Și l-au mutat. Mă deranja pe mine, pe ăștia îi distra foarte tare, rămâneau până seara târziu, dar Dumnezeu mi-a făcut trecere. Și am ajuns să fiu furierul comandantului plutonului nostru și după aceea al companiei și după aceea furier la statul major. Toți credeau că am niște relații să ferească Dumnezeu de ce. Deci mă credeau că eu sunt omul relațiilor. Pe nimeni n-avea. Stăteam într-un birou cu 6 ofițeri, eram în mijloc, aveam și eu biroul meu, unde scriam, desenam, aduceam tot felul de astea și aveam Biblie aici. Și mă luam la întrebări. Și mie atât am trebuia să mă ia la întrebări. Și le dădeam câte una, ieși afară, mă scotea afară, iară mă aducea. Iară mă scotea afară, iară mă aducea. Dar Domnul mi-a dat niște cuvinte atunci, îndrăzneala aceea de să citesc, să le spun. Niște realități pe care pe care eu le trăiam, pe care eu le cunoșteam, deși aveam foarte mare acces. Încât unul dintre maiorii care erau acolo, Maiorul Gheorghe, s-a lăsat de fumat, n-a locotenență, am fost la Domnul și s-a botezat. Că Domnul lucra în inima. Aflase mult mai târziu, că nu a venit mie să-mi dea raportul. Dar ăsta care se lăsase de fumat, zice, copile, cât ești tu aceea, nu mai fumezi. Și nu mai fumat. Erau niște cuvinte pe care le descopeream atunci, așa cum zisese Domnul. Dar Domnul zice, mă îndrăznește și atunci dacă m-am dus acolo, dacă am ajuns acolo, aveam încredere că Dumnezeu este Cel care, datorită vieții mele, curăției mele, trăirii mele, că Domnul mă va însoți. Până când într-o zi a venit un altul care era la comandant, cu o raniță, și mi-a zis, o iau și două comandamente. Bă, când iau ranița plină de bere. Eu le-am spus, pe mine nu mă trimiteți după bere, că nu mă duc să cumpăr pâine după bere, nu. Acum, ce să-i fac? Era în fața comandamentului pe aleea, ranița plină, ăla mi-a lăsat-o plecat-o, mi-am pus-o pe umeri, bombănind, bineînțeles, trebuie să duc bere și cu cine credeți că mă întâlnesc? Cu dita mai general. La brigadă, șeful de stat major. Și îmi strig, eu eram sergent, asta îmi zic, că soldat vin încoace. Ce ai acolo? Dar ce să-i zic? Să trăiți bere. Ce ai zis, mă? Bere. Și cine? Păi zic, domnul comandant Petru m-a trimis, am luat ranița asta și o duc acolo. Dă-i drumul de aici să ne mai prind. Am coborât prin partea altă, m-am dus acolo unde ei făceau sport, să jucau fotbal în Joia și îi spun la ofițer, domnule, m-au prins dita mai șeful de stat de la brigadă, generalul Bătare. Ce ai zis? Păi ce să-i zică? Doar știți că eu nu... Că ce ai? Bere am, domnule. Nu zice, lasă-l în pace. Zice, lasă acolo că îi dăm una verde și lui. Dar când s-a gătat tot și undeva pe la ora 4:30, când au terminat, m-au chemat acolo în comandament, m-au chemat în statul major și m-a întrebat, cine e copilul ăsta? Zice, ăsta e copilul nostru. Bă, zice, ăsta mi-a zis cu atâta seriozitate că are verde, m-am speriat eu de el. Păi, și eu m-am speriat de el, mai speriat eram eu de ce zisesem. Dar m-a lăsat să plec. M-a întrebat de unde sunt, i-a spus, du-se cu pocăiții, cu așa mai departe. Și m-a lăsat să plec. Pentru că și atunci înțelesesem mult mai bine și mult mai realitatea aceasta pe care o trăiam, că ele trebuie puse în practică, că nu merg lucrurile chiar cum vrem noi.
și că există posibilități, vezi că Daniel, și închei paranteza asta, zice că s-a rugat lui Dumnezeu și s-a rugat de cel care îi îngrija să nu îi silească să mănânce din mâncarea aceea. El i-a spus, noi am luat niște hotărâri, dar erau niște copii, niște robi. Asta puteți să vă vedeți, mă de treabă și puneți-mă și mâncați, îmi faceți mie teorie aici. Dar i-a zis, vă rog frumos, uite, încercați-ne 10 zile și dacă ne vedeți că suntem bine și așa, nu ne siliți, că nu... Și el spune, măi, îmi risc meseria, îmi risc poziția aici, dacă nu arătați bine la față, dacă nu sunteți capabili să fiți ceea ce trebuie să fiți, ca ceilalți care mănâncă mâncări de alese, îmi faceți necazuri. Ce? Încearcă-ne 10 zile. Putea să-i forțeze? Putea. Dar oamenii aceștia au avut încredere în Dumnezeu. Pune de la încercare. Și 10 zile au mâncat vedețurile și care și l-a ales. Și ce Biblia că arătau mai frumos la față. Erau mult mai înțelepți. Dumnezeu a început să le descopere lucruri. Dar asta, pentru că noi suntem limitați. Deseori suntem așa ca niște cocoși în brațe, în pene. Bă, că nu-i faci așa. Nu putem face, că suntem slabi. Și oamenii au influență și oamenii au putere și deseori ne pot călca și multe se pot întâmpla în viață. De aceea trebuie să fii foarte ambițios în lucrurile vieții astea. Singurul lucru de care ar trebui să te ții este Dumnezeu, care lucrează în ciuda dificultăților vieții. Și acolo să rocești mai tare cu cât puterea lui Dumnezeu este mai evidentă. Și așadar, citim aici, uitându-ne la originea puterii lui Dumnezeu. El se roagă și spune, mă rog la acest mare Dumnezeu, la Hristos, din care își are origine orice familie de sub cer. Tot ce este pe pământul ăsta este din El. De aceea am spus, El are întietate în toate. Toate sunt făcute din El, prin El și pentru El. Slăvit să fie Domnul. Și acum El zice, mă rog ca acest Dumnezeu, prin puterea slavei, să vă întărească și pe voi în putere în omul din lăuntru. Pentru că originea puterii noastre nu stă în puterea de care se folosesc oamenii. Vezi, puterea banului. Banii au multă putere. Oamenii cu bani au influență, se descurcă stânga, dreapta, pe mine spune, nu asta e puterea. Există o putere venită de sus, de la Dumnezeu, puterea vieții curate, puterea credinței ascultătoare de Dumnezeu, puterea supunerii lui Dumnezeu. Ce Biblia că Hristos a fost omorât în slăbiciune, dar asta era puterea lui Dumnezeu. Slăvit să fie Dumnezeu. De aceea puterea noastră este puterea Evangheliei, care schimbă pe oameni. Noi nu avem putere de convingere mai mult decât ceea ce ne-a dat Dumnezeu. Evanghelia care schimbă pe oameni. Dar la Evanghelia asta ne dă îndrăzneala să ne rugăm Dumnezeu să-i vindece pe bolnavi. Și bolnavii se vindecă. Dar nu datorită nouă, ci datorită celui ce însoțește această Evanghelie. Zice Biblia, ei s-au dus și au propovăduit Evanghelia aceasta și Dumnezeu întărea mărturia lor prin semnele care însoțeau. Deci care e scopul? Scopul nu este să căutăm semne și minuni. Scopul este să întărim, să mărturisim cu tărie această putere a lui Dumnezeu de transformare, de schimbare a oamenilor. De înnoire a oamenilor. Aici e puterea mare a lui Dumnezeu care schimbă, care transformă pe oameni. Domnul să ne ajute. Care ar fi poziția din care primești puterea asta? Asta este poziția smereniei. Când recunoști, Doamne, eu nu pot. Eu nu sunt suficient prin mine însumi. Recunosc că am nevoie de tine. Este o poezie frumoasă. Atât am vrut să o învăț, mi-am scris-o undeva, am căutat, dar n-am găsit-o pe telefonul celălalt an. Dependent de Dumnezeu, depinde de Dumnezeu. Scrisă de Viorel Iuga. Noi depindem de Dumnezeu. Depindem de Cel care, depindem de Harul Lui. Depindem de Duhul Sfânt al lui Dumnezeu. Depindem de influența pe care o aduce Dumnezeu. Aduceți-vă aminte de Nemia. Vine un fratele lui Anani și aduce niște vești. Bă, am fost la Ierusalim. Porțile astea, dărâmături pe acolo. Un dezastru. Un dezastru complet. Poporul în rușine. Nu-ți mai vine să crezi că ăla e țara noastră care a fost dată unde slava lui Dumnezeu era. Și s-a supărat și s-a mândrit și s-a rugat și om citea din Scripturi, citea din prorocii, Doamne, cum vei face? Și frământarea asta era așa de bine impregnată, bine văzută pe fața lui, că împăratul zice, ce cu tine? Zice, ești cam supărat, că ești bolnav sau ce se întâmplă? Și el se roagă, Doamne, dă-mi niște cuvinte potrivite, fă-mi trecere în fața lui ăsta și spune, uite cum
A venit fratele meu, mi-a zis că țara e în paragină, porțile arse, ziduri dărâmate și nu sunt bucuros de asta. Și deodată se schimbă inima împăratului. Și ai zis, asta este. Păi du-te, facem, trimitem, punem bani, trebuie să mergi și reconstruiește, du-te și vezi ce se poate face. Deschide un șantier mare, renovează tot ce e renovat, ia-te în visteria casei împăratului. Asta era uimitor să vezi că Dumnezeu așa poate. El n-a îndrăznit nici să roage, nici să, Doamne, dă-mi acces la visterie. Nu! Ce zici, Doamne, sunt în mâna Ta. Dacă îmi faci trecere. Păi nu poate Dumnezeu schimba inimile? O, slăvit să fie Domnul. Poate Dumnezeu. De aceea, pe lângă starea de cunoaștere acestei origini, poziția, credința este cea care ne dă acces la puterea lui Dumnezeu. Încrederea în Dumnezeu este cea care ne dă acces. Domnul să ne binecuvânteze. Apoi ar trebui să știm că Dumnezeu administrează puterea asta, că nu ne dă nouă să o avem în buzunar. Că nu e la noi. Că noi nu avem putere de vindecare. Noi nu avem putere de a mântui pe oameni. Era un frate care obișnuia de fiecare dată să facă el chemarea. De fiecare dată el vrea să facă chemarea și așa. Și eu am uitat odată că el vrea să facă chemarea. Și am zis eu. Și am venit nevastă și mi-a zis, vrea să lași că el face așa. Soră, acum mi-a venit mie, de la predică așa. Și să mai zic că și eu, păi cum că... Acum zic, iartă-mă. Dacă am zis eu și n-ai zis tu. Dar nu vine nici la mine, nici la tine. Vine la Dumnezeu dacă e de venit, nu? Și după ce mi-am corectat poziția asta, de fiecare dată dacă se mai întâmpla să fim împreună, nu mai ziceam eu ca să fie bine. Frate, zi tu, fă chemare, așa. La un moment dat devenea foarte insistent. Mai haideți, mai haideți. Și eram undeva în America, în 2005, într-o biserică în Dallas, și omul făcea chemarea și insista și insista și unii mai din spate așa aveau ceva bunică venită din România. Săraca era cam surdă, nu prea auzea așa și du-te zice față că nu mi-a lasă să se plecă la mâncare. Și am împins-o pe biata bunică să vină în față. Nu, bătrânul nu vin, în față, ce să facă, că dacă că nu mai se găta. Și au venit în față și na. Bătrâna ce să zică, că am spus nu prea auzea bine, o chemat, nu ai venit aici, Domnul se binecuvânteze, am venit, n-avem poți. Și era pe altă paralel, deci nu era cu noi acolo, femeia era venită aceea, să îmi place Domnul Iisus, cum să nu? S-a făcut o rugăciune și ne-a slobozit să mergem acasă. Doamne, ajută-mă să înțeleg că nu eu sunt cel care administrez, nu eu sunt cel care fac asta și că dacă nu sunt niște rezultate, avem așa de vai că nu sunt rezultate. Rezultatele nu sunt ale noastre. Dumnezeu lucrează în inimile oamenilor cum noi nici nu ne gândim. Noi când ne spunem la oameni să vrea să pocăiască, oamenii se hotărât acolo în inima lor. Dar mai târziu ajunge ca să vadă că lucrarea aceasta este o luptă, o frământare în inima lor. Este o luptă pe care ei au acceptat-o, își dau seama acum de realitatea aceasta, de păcatul care era, de puterea lui Dumnezeu care schimbă și de Dumnezeu care administrează asta. Dar rolul nostru, rolul bisericii, să roage, să îndemne pe oameni, să îi invite la ocazia aceasta, să nu amâne ziua hotărârii interioare. Dar alții au tradus așa, gata, trebuie să pocăiești, că trebuie să te botezi, că ăsta e legământul. Legământul nu e botezul. Legământul se face în inima omului, de către Dumnezeu. Noi folosim termenul legământ. El este acceptarea legământului, dacă pot spune așa. Este ca și când te duci la primărie, la ofițerul de stare civilă, dar până să ajungi acolo să spui din dragoste și nesilit de nimeni te căsătorești. Tu nu te-ai înțeles cu ea că vrei să te însori și că o iubești. Te-ai înțeles sau nu te-ai înțeles? Ea este doar oficierea dragostei care o împărtășește, înțelegeți? Deci nu atunci se încheie legământul când omul se botează în apă. El este oficierea hotărârii. De aceea noi pe cei care se botează îi întrebăm, omule, s-o schimbat ceva în viața ta? Ai renunțat? Dumnezeu a început să lucreze? Dacă Dumnezeu nu a început să lucreze, nu să pocăial, că nu vreau să mă botez. Nu schimbă pe oameni. Că nu noi administrăm. Biserica ortodoxă are în învățătura ei, teologie, se numesc preoții și toți administratorii Harului. Adică preoții sunt hăruiți și ei îți dă. La noi administratorul Harului Duhul Sfânt. Și acum noi întrebăm pe oameni, s-a întâmplat ceva, viața ta,
o schimba Dumnezeu. Pentru că noi spunem, cine poate să voteze pe ăștia care sunt născuți din nou? Dar de unde știi? Păi știm din Scriptură că au venit unii să voteze și Ioan le-a zis, voi sunteți ca niște pui de năpârci. Mă, cine vă învăța pe voi să fugiți de mânia viitoare? Voi credeți că dacă veniți și vă botezați, scăpați? Nu, faceți fapte vrednice de pocăința asta. Adică ce zicea omului Dumnezeu și care a rămas valabil? Trebuie să existe această schimbare în viața omului până se botează. Această atingere a lui Dumnezeu. Te-a atins Dumnezeu, ți-a schimbat Dumnezeu gândirea, mintea și după aceea ai primit o putere care vine din puterea aceasta de înnoire adusă de Dumnezeu, numită naștere din nou, și ai pierdut gustul. Om care a fumat ani de zile și după o simplă rugăciune făcută, s-a rugat și la o rugăciune făcută, a plecat de acolo și unde vedeți că s-a dus? Într-alt bar. Ca să mai ia 50 și să se ducă acasă, să fie liniștit. Acum pot să fac și rugăciune. Omul nu știa cum e cu rugăciune, dar când a intrat acolo, i s-a ridicat stomacul la gură. Și un rău de la pe el și a ieșit afară. A tras o țădea și mă, ce-i cu mine? Că doar aici am mers, eu de ani de zile vin aici, că pe aici era traseul. Întâi mergea și lua câte o întărire și apoi mergea acasă. Și se întoarce înapoi și din nou acea senzație. Și după a doua oară când iese afară, în mintea lui dintr-o dată, Dumnezeu face, exact cum ai prins lumina într-o încăpere. Bă, tu nu ai fost la rugăciune și te-ai rugat Dumnezeu să te scape de țigară și de băutură. Și atunci gata, în mintea lui Țon și se duce acasă și spune la nevastă sa, Octavia, așa o cheamă pe nevastă. M-a scăpat Dumnezeu. Du-te, mă, de aici, mă, micinos, deci că te cred. Dar nu lucrez un luni de zile, ne-am dus noi la el acasă și asta nu-l credea. Și dacă ne-am dus la el acasă și am vorbit, Virgi, asta vrea să divorțeze. Și lui se părea asta sfârșitul pământului. Nu, că ești un ticălos, ești un mincinos și eu nu mai vreau să trăiesc cu tine, să mă lași în pace. Și a zis, tu, femeie, m-am schimbat, dar nu vezi. Lasă că mi-ai promis, nu. Și ne zice, mă, fraților, nu veni să vorbiți cu nevastă. Acum, ce să vorbești cu o femeie care nu știa pe Dumnezeu? Dar ne ducem la ea. Și ea ne zice așa. Dacă Dumnezeu l-a schimbat pe ăsta, să mă schimbe și pe mine. Că și eu fumez. Fumez ca locomotiva. Și noi ne-am uitat unul la altul și puși așa în față, nu era la noi puterea să o schimbăm ne pe ea, că nu era de la noi. Clar că nu era de la noi. Că și noi am aflat că el se lăsase de țigări și toate astea mai târziu, că Dumnezeu lucrează nu anunțându-ne pe noi, ci El administrează puterea, El schimbă pe oameni, îl transformă pe oameni. Slăvit să fie Domnul. Dar ne-am rugat. Și în timp ce ne-am rugat, ne-am dus la baie și a început să verse și să verse. Și să-i fie rău. Și la un moment dat, vărsătura s-a schimbat așa ca ceva negru și a venit speriat și nu știu ce se întâmplă cu mine. Noi n-am zis nimic, ne-am rugat, Domnul să vă binecuvinteze, să rămâne. Din ziua aceea, i-a pierit gustul. Că Dumnezeu trebuia să intervină atunci, să o convingă și pe aceea lui Dumnezeu. Și a venit amândoi și s-a întors la Dumnezeu, s-a botezat amândoi. Noi n-aveam nevoie de mai multe. Noi știam că cel care administrează îndurarea, harul, iertarea, noi nu avem iertare, noi nu putem ierta pe oameni. Ce îi putem asigura, Dumnezeu iartă. Ce suntem convinși este că Dumnezeu schimbă. Ce știm cu tărie este că Dumnezeu ascultă rugăciunea și vindecă pe oameni. Slăvit să fie Domnul. Asta știm. Asta știm că am văzut în viața noastră și în viața altora. Dar nu este în buzunarul nostru. De aceea Apostolul vine și spune, uitați-vă la acest Dumnezeu, la puterea care lucrează, cu care Dumnezeu lucrează în lăuntru omului. Vedeți că noi ne tot uităm la... Am văzut de câțiva care s-au dus să exerseze. Am vrut și odată să mă duc, am tot fost în zona Olteniei, acolo, la Horezu, acolo este o zonă de olărit, foarte vestită. Și te puteai duce cumva acolo și să pui mâinile, să-ți uzi mâinile, să pui mâinile pe o bucată de lut care era deja fermentată, pregătită, să faci o formă. Dar majoritatea care se duceau, făceau așa pe margine, așa câte o formă. Olarii adevărați. Pune asta, începe și după aceea pune pe interior și face. Așa face Dumnezeu în viața oamenului. Schimbă. Dumnezeu lucrează în interiorul omului. Și după aceea în exteriorul omului. A venit sora Mărioara Lupu la biserică. O doamnă, fostă director financiar la fabrica Scate, fabrica de mezeluri din Sibiu. Și a intrat în adunare. O doamnă bine îmbrăcată, cu
bijuterii și cu toate celelalte. Am văzut-o că a venit foarte cu minte, s-a pus acolo, a ascultat, foarte interesată, foarte curioasă de ce se întâmplă și a mai venit încă într-o duminică și cineva, vedeți cum însă noștri. Frate, să-i zici, că cercei, că, vedeți-vă de treabă, mă. Ce treaba avem noi cu haine la femeie? Lăsați-o în pace de femeie. Vine aceea, lăsați-o în pace, că doar ea e mai atentă decât sunteți voi aceea la adunarea ce se întâmplă. Cum credeți că a venit la 3 ori la biserică? Nu mai știam pe ea. Dar nu i-a zis nimeni, că nu trebuia să-i zică. Femeia a văzut ce se întâmplă între oameni, cum sunt ceilalți. Dumnezeu a început să lucreze în inima ei. A început să se uite, să fie interesată, să noteze. Când am zis, vrem să începem să facem un curs de catecheză pentru cei ce vor să aprofundeze, să cunoască adevărurile lui Dumnezeu, ea s-a înscris. Mai târziu a vorbit cu bărbatul său, care a racontat și eu la un liceu din Sibiu și asta destul de relevat și așa că era cântăreț la biserica ortodoxă din cartier și mergea dimineața acolo, seara venea la noi, dar așa mai pe furii să nu vadă nimeni. Dar Dumnezeu l-a schimbat. Și la un moment dat vine și îmi spune, Dumnezeu, nu știu ce să fac, că așa, nu știu cum să fac. Și am zis, auzi, pe tine Dumnezeu nu trebuie să te încurce, nu trebuie să te descurce, trebuie să te încurce prima dată. Păi ce zici? Păi las, că zic, cumva te-a încurcat Dumnezeu, să vezi că nu toate acestea. Și a venit șeful, directorul de la și a zis, eu am și o prietenă și trebuie să o bag aici, du-te că ești la pensie, ieși afară. Și preotul și-a adus ceva cântăreți mai tânăr, că ăsta era cam răgușit. Și la câteva săptămâni zice, încep cu Dumnezeu, zice să mă încurc. Și mi-a luat-o câte unul. M-a dat și la afară, zice, la preotul și-a adus un cântăreț. Ce parcă nu mai are nevoie de tine. Nu? Zic, acum, când vezi că nu mai te descurci în altă parte, acum am pus să vină Dumnezeu. Atunci a recunoscut pe Dumnezeu. Și Dumnezeu a lucrat și în viața ei și în viața lui. Asta a făcut Dumnezeu. Eram doar cei care vedeam asta. Și ne bucuram că Dumnezeu lucrează. Slăvit să fie Domnul. Și asta face Dumnezeu prin puterea sa. Pentru că secretul, ca să poți să fii părtaș la administrarea Harului sa, Dumnezeu să lucreze cu tine, să fii curat. Scrie în Biblie. Eu nu răspund, dar scrie. Orice vas care se curățește. Ce se întâmplă cu el? Devine folositor stăpânului pentru orice întrebuințare bună. Deci, care-i menirea? Fii curat. Păstrează-ți viața curată. Vorbele, gândurile, privirea, comportamentul. Nu te apuca cu unii și cu alții. Că oamenii sunt de multe feluri, probleme, ispitire, provocări de multe feluri. Stai curat. Stai deoparte. Și Dumnezeu începe să lucreze cu tine. Domnul să ne ajute. Un alt lucru este puterea sau măsura acestei puteri, pe care o găsim scris aici, să ne dea plinătatea, zice Biblia. Dumnezeu ne vrea plini de dragostea sa, de puterea sa, de Duhul Său cel Sfânt. Ne vrea, zice, să locuiască din belșug cuvântul lui Dumnezeu în voi. Deci niciodată Dumnezeu ne vorbește, luați câte puțin și de acolo și de dincolo și de dincolo. Mi-aduc acum aminte de fratele Șcheau de Trăină. Era într-un sat și erau puțini așa la adunare. Și făceau câte o cucă așa mică, cam cât palmă la cină. Dar noi ne-am dus într-o dimineață, cred că o 30 de la Sibiu. Când ne-au văzut pe tine, pe toți. Păi, s-au bucurat, fraților, bine că ați venit. Și cu tine. Da? S-a cam speriat că ne-am rămas toți în picioare la cină. Pâinea era micuță, noi eram mulți. Și bietul, în loc să zică, mâncați că acesta este trupul Domnului, zicea, puțin câte puțin să ajungă la toți. Puțin câte puțin. O tot părămițat-o săracul, cât de mică să fie, cât de mică bucățelele ca să faci să fie bine. Că nu s-a așteptat să fie așa. Și atunci eu mă uit la el și zic, frate, știu. S-a ajuns, e adevărat că am luat și m-am răzrâzând, auzindu-l pe el cum mergea printre rânduri. Că, mai erau și frați care luau așa, știți, și prindeau 3-4 părămituri din alea, dar el e atenționat, zic că puțin câte puțin să ajung pe toți. Și atunci a spus, mai mică bucățica, că el a rupt cât a putut de mică ca să fie, să ne ajungă la toți. Nu așa ne dă Dumnezeu. Și Dumnezeu ne dă din bogăția Lui, slăvit să fie. Și că să ne avem plinătatea Lui. Deci Dumnezeu ne vrea să fim plini de dragostea Lui, de pace, de cuvântul Lui, de Duhul Sfânt al Lui Dumnezeu. Plini de adevărurile acestea, de Dumnezeu însăși.
Că Dumnezeu este Cel care dorește să locuiască în inimile noastre prin credință. Dar deseori ne mulțumim cu puțin. Uitați-vă că să facem paralelă și cu Biblia, ci că a adunat fărămiturile. Puține fărămituri au fost. Au fost mai multe fărămituri decât cele care le-au împărțit. Că au fost numai câteva pâini și au scris coșuri. Acum nu vă gândiți că erau ca coșuri de astea așa de mere, de cam 2-3 găleți. Nu erau, probabil că erau mai mici coșurile. Sau corfe, cum le ziceam noi. Nu știu. Dar oricum, era mult mai multe bucăți din fărămiturile care au rămas decât cele care au fost. Dar zice, că avem inima pietrită și că n-am înțeles. N-am prea înțeles. Cum n-ați înțeles? Adică au fost puțin și Dumnezeu a înmulțit. Și așa a înmulțit Dumnezeu încât ce a rămas a fost mai mult decât cu ceea ce a început. Și exact asta ne deschide. Asta e imaginea lui Dumnezeu. Că a citit David aici, că Dumnezeu poate să facă mai mult decât noi ne putem gândi, mai bine decât știm noi să ne rugăm. Asta înseamnă, asta face Dumnezeu. Că s-a rugat, Doamne, binecuvântă. Și Dumnezeu le-a mulțit, dar nu le-a mulțit cât te-ai gândit tu. A fost un moment în viață când am avut înțelegerea aceasta după o descoperire prin Duhul Sfânt că va veni vremuri când vei avea rugăciuni ascultate cum nu vei avea. Și am ajuns la un moment dat când așa aveam încredere în Dumnezeu că dacă îi zic suma care îmi trebuie, atâta mi-o dă. Și m-am frământat în mintea mea, Doamne, cam cât mi-a trebuit. Și am îndrăznit și am zis o sumă care sigur trebuia să-mi ajungă. Aia am primit-o. N-am primit-o deodată, am și muncit, am și făcut, dar așa, dacă n-am tras linia, aia a fost. Aia a fost. Atât aveam nevoie. Dar am povestit în altă împrejurare cu frații, când din nou primisem o ofertă, că ați vorbit de construcție și de asta, și o soră a zis și venise din America, și aș vrea să vă ajutăm. Câți bani aveți nevoie? Și acum ne-am strâns comitetul. De câți bani aveți nevoie? Și eu le spun, bă, oameni buni, hai să cerem bani cam cât ne trebuie și pentru aia și pentru aia, că nu ne mai întâlnim toată ziua să te întrebe, numai Dumnezeu l-a întrebat pe Solomon ce vrei. Asta ne-a întrebat cât aveți nevoie. Bă, ziceți, am zis cât e nevoie și ziceți ca să ne ajungă pentru mai multe. Da, n-am putut nici cum să-i convins și am zis o sumă care nu a ajuns pentru ce era atunci mai stringent. Dar ea a venit așa, într-o lună și jumătate. Eu am văzut că era mirată că i-am zis așa puțin. Și ea a venit și a zis, m-am dus înapoi în America, am vorbit cu prietenele mele băbuțe de toate peste 70 de ani, să facem prăjituri, să ducem la adunare. Vă dau idei. Au făcut prăjituri, mi-au pus așa la masă și a zis așa, cine a ieșit din adunare, puteți să vă luați cu de prăjitură, prăjitura costă câte $5. Dacă vă luați $10, dar dacă ne dați pe una $10, nu aveți să vă dăm rest, că v-am biserici. Erau drăguțe, Doamne, una era de 80 ceva de ani și ne mărturisește sora să zice, eu n-am mai făcut de vreo 30 de ani prăjituri, nu știu cum mă descurc. Te descurci, cum să te descurci, că suntem toate acolo. Și au făcut. Și acum și de dragul lor și de asta, dar știți ce au zis? Că asta a fost înțelegerea profundă a lui Dumnezeu. Ne-am rugat și am trecut la treabă. Asta fac credincioși. Păi poți să te rogi până va spune la gură, dacă nu pui mâna să faci și treabă. Înțelegeți? Deci, asta înseamnă credința practică. Ne-am rugat și am trecut la șapte cu prăjituri. Și s-a întors înapoi și zice, îmi pare rău, zice că am strâns numai 7.000. Bă, 7.000? Prin 2000... Nu, că nu era 2000, era 99. $7.000 erau o groază de bani. Și ce am venit o năcăjită că vă trebuia 10.000, dar zice, m-a sunat un unchi de-a lui bărbatul meu, că nu s-o căsătorit acum, ca să nu fie singur că el are 80 și ea 81 sau cum așa ceva. Și nu s-a mai dus în săptămâna de miere undeva și zice, ne trimite și ea 3.000. Și slavă Domnului, zice că am adus 10.000. Eu m-am uitat la frate și am zis, bă, oameni, bă, noi ne rugăm. Deci noi aveam câte $100 salariile, 200 maxim era slab. Voi vă dați seama că băbuțele s-au făcut niște prăjituri și o strâns aceea și noi ne-am îndrăznit să zice că probabil ea apela la artileria grea. Dar dacă o zis, bă, 10.000, o să ne rezolvăm numai cu prăjiturile. Uitați-vă la un Dumnezeu care poate să facă lucruri așa de mari. Slăviți să fie. De aceea, când Biblia ne spune Dumnezeu este Cel care lucrează după puterea și închei. Asigurați-vă că vă faceți părtași sau că ne facem părtași la această putere.
și că ajungem la această maturizare care Dumnezeu ne-a chemat să o avem. Cu această încredere deplină, cu o credință, cu curăția care se impune, dar și cu disponibilitatea de a fi la îndemâna lui Dumnezeu. Noi nu suntem mântuiți prin fapte. Faptele nu ne mântuiesc. Dar dacă suntem mântuiți, este o dovadă vie în mântuirea care am primit-o faptele care le practicăm. De aceea Biblia le spune la ei noștri, în cuvânt vrednic și mare și adevărat, să fie cei dintâi în fapte bune. Domnul să ne ajute pe toți, să ne binecuvinteze. Amin.